Dragostea lui mami. Te doare, mami, da. Te doare. Cum faci? Bu. Cum faci, mami? Bu. Eu vă bu. Bu. Te dor gingiuțele, mami, da. Te dor, mami, știe, mami, știe. Cum faci, bebe? Cum faci, bebe? Bu, face da. Cum faci, bebe? Bu. Bu, mami. Bu. Te dor gingiuțele, mami, iubirea lui mami. Dragostea lui mami mică și frumoasă. Dragostea lui mami mică și frumoasă. Te dor, mami, da. Te dor, mami, gingiuțele, da. Faci, bebe, bă. Te dor, mami, gingiuțele, dă mami cu gel acum. Îi dă mami cu gel să treacă, da, iubirea lui mami, da. Da, mami. Cum faci? Hai să dă mami cu gel. Oi.